Și face Eddie la Counter-Strike. Da, bine ați auzit. Asta e adevărat. Pe mapă... Care mapă? Ăsta. Counter-Strike. Pe expert. Nu. Am hack. Deci, nu. Nu așa de tare. Mai spate. Starting of our game server. Bine, fine. Am un hack. Deci, deja ai început. Eu sunt terorist. Ăsta. Și uitați-vă. Am un hack așa de mare. Uitați-vă. Hilal. Am făcut un hilal. Nu vedeți așa de mult. Că eu fac asta. Nu, acum să fac. Nu mai kill și așa. Nu mai fac. Și un pistol. Primarii, secundarii. Putem să mergem. Nu este nimic. Nu se aude decât. Nu se vede așa de bine. Fă ceva de unde. Uite mai în spate. Tot mai în spate. Când fac așa, uite cum se vede. Așa-mi place. Deci, eu mă duc asta, să merg. Și uitați-vă ce fain arată. Upsi, și eu sunt acum terorist, adică roșu. Da. Banii mi se văd. Nu, mă! De unde era? Oh, prostul ăla. Deci am înțeles. Cine dă? Așa ce mare hack am. Așa e, Dani? Da. Sunt un hacker. Hai să faci MR kill sau kill R, cum se zice la asta. Eu dacă vrei să știți, nu zic hack-ul, scuzați-mă. Bă, da, zice hack-ul. Pui hack. Da, buy hack. Buy hack. No, gata, e video asta. Nu e gata. Mai luăm granade, flashbang. No, încă până o să fie 5 minute. Nu e așa de mult. Tu ești cu mine, mă. Aici. Asta e hacker. Uitați-vă. No, gata. Ați văzut. O să... Gata e hack-ul. Gata e asta video. Și hack-ul cheamă Buy Hack și ciao.